De teama contraofensivei ucrainene, rușii aruncă în aer barajul de la Nova Kahovka, inundând și pozițiile fortificate rusești și lăsând Crimea fără apă. Ziua 469 a războiului din Ucraina. Avariile la barajul hidrocentralei Kahovka la primele ore ale zilei de 6 iunie au provocat inundații masive ale deltei râului Dnipru, ale estuarelor și așezărilor de pe țărmurile din regiunea Herson. Surse ruse și ucrainene au început să raporteze zgomote puternice asemănătoare cu exploziile provenite de la hidrocentrala de peste râul Dnipru, în zona Nova Kahovka, la aproximativ 55 km nord-est de orașul Herson, între orele 2 și 2:30, orele locale, pe 6 iunie, urmate de rapoarte de inundații și creșterea nivelului apelor. Administrația ucraineană din regiunea Herson a anunțat evacuarea mai multor raioane de pe malul de vest, din dreapta, al oblastului Herson, începând cu ora locală 7:30. Oficialii ruși de ocupație din regiunea Herson au anunțat evacuarea raionelor Nova Kahovka, Holapristan și Oleșchi, iar oficialii ucraineni au remarcat că peste 80 de așezări se află în zona inundabilă din regiunea Herson. Directorul general al hidrocentralei din Ucraina, Ukhidroenergo Ihor Sirota, a spus că apa se scurge din lacul de acumulare Kahovka cu o viteză de 15-20 de km pe oră, ceea ce înseamnă că rezervorul va fi complet golit în următoarele 4 zile. Un cercetător de la Departamentul Ucrainean de Bioresurse de Apă de la Universitatea Agrară și Economică din oblastul Herson, Evhen Korozov, a remarcat că rata debitului de apă din baraj poate duce la inundații până în aval, până la Chizomis, la aproximativ 120 de km sud-vest de centrală. Agenția Internațională pentru Energie Atomică și oficialii ucraineni au declarat că scăderea nivelului apelor la lacul de acumulare Kahovka nu ar trebui să afecteze siguranța centralei nucleare Zaporojie. Directorul agenției Rafael Grossi a raportat că scăderea nivelului apei la lacul de acumulare Kahovka nu prezintă niciun risc imediat pentru siguranța centralei. Oficialii ucraineni au declarat că forțele ruse au distrus în mod intenționat barajul și au sugerat că armata rusă nu s-a pregătit pentru inundațiile ulterioare. Președintele ucrainean Volodymyr Zelensky a declarat că informațiile ucrainene indică faptul că forțele ruse au efectuat o explozie premeditată, intenționată la baraj, dar au făcut-o într-o manieră haotică, care a permis ca echipamentul militar rusesc să fie inundat în aval. Zelensky a adăugat că singura modalitate de a distruge barajul este prin minare și a subliniat că forțele ruse au ocupat acum barajul de peste un an. Oficialii ruși au acuzat forțele ucrainene de distrugerea barajului și au folosit acuzațiile pentru a susține eforturile în curs de a prezenta atacurile ucrainene din altă parte din Ucraina ca pe niște eșecuri imediate. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat că forțele ucrainene au efectuat un atac de sabotaj la baraj, deoarece forțele armate ucrainene nu își ating obiectivele în operațiuni ofensive la scară largă. Această explicație este neplauzibilă, deoarece forțele ucrainene nu au efectuat încă operațiuni ofensive la scară largă. Ministerul rus al apărării, Sergei Shoigu, a susținut că forțele ucrainene intenționează să trimită forțe din direcția Herson pentru a sprijini operațiunile ofensive eșuate în altă parte și astfel au distrus barajul pentru a perturba capacitatea forțelor ruse de a profita de apărarea ucraineană slăbită pe malul de vest, dreapta din regiunea Herson. Finanțatorul grupului Wagner, Yevgeni Prigozhin, a continuat să amenințe direct Ministerul Rus al Apărării și comandamentul militar rus că nu își îndeplinesc cerințele pentru o armată independentă, mai mare și o influență politică în Rusia. Prigozhin a amenințat pe 5 iunie că forțele Wagner vor merge la Belgorod fără permisiunea explicită din partea ministerului dacă comandamentul militar rusesc nu eliberează zonele de frontieră din regiunea Belgorod de diferite grupuri pro-ucrainene care operează pe teritoriul Rusiei și să îmbunătățească situația din Shebekino, care este o așezare la 6 km de granița internațională.